Bună, dragilor, și bine ați venit în bucătăria mea! Eu sunt Tina și haideți să facem împreună cele mai simple pulpe de pui la cuptor, fragede și rumene. Avem nevoie de următoarele ingrediente: 6 pulpe de pui curățate și bine șterse, 2 linguri cu ulei de măsline, zeama stoarsă de la o jumătate de lămâie, 4-5 crenguțe de cimbru, o jumătate de linguriță cu boia afumată, un sfert de linguriță cu semințe de chimen, o jumătate de linguriță cu pudră de usturoi, piper măcinat, sare, 250 ml de apă și, opțional, câțiva fulgi de ardei iute. Puteți să folosiți pulpe de pui întregi, inferioare sau superioare, dar cu piele și os. Scoatem carnea din frigider cu minim o oră înainte. Încălzim cuptorul. Pregătim mai întâi sosul. Peste zeama de lămâie turnăm uleiul de măsline, punem semințele de chimen, pudra de usturoi sau 4-5 căței de usturoi zdrobiți, fulgii de ardei iute, dacă folosiți, boiaua de ardei afumată, condimentăm cu piper și sare, desfacem frunzele de cimbru, dar puteți să folosiți și rozmarin, mentă, oregano sau busuioc și amestecăm bine. Așezăm pulpele de pui pe un grătar pus deasupra unei tări în care am aranjat hârtie de copt și le ungem bine cu sosul făcut mai devreme. Turnăm apa în tavă, având grijă să nu spălăm condimentele, le acoperim cu hârtie de copt și le punem în cuptorul încălzit la 180 de grade pentru 60 de minute. Apoi, îndepărtăm hârtia de deasupra. Dacă mai este nevoie, mai adăugăm apă caldă în tavă și punem friptura de pui înapoi în cuptor, neacoperită, pentru 15-20 de minute, până când pulpele de pui sunt rumenite. Le lăsăm să se odihnească 10 minute acoperite, apoi le servim calde cu piure, cartofi copți, legume naturi sau fierte la avuri și salată sau cu un sos de usturoi. Sper să vă fie de folos, să le încercați și vă aștept să-mi spuneți dacă v-au plăcut. Poftă bună, dragilor! Nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube pentru a vedea ce se mai întâmplă în bucătăria mea și unde vă aștept comentariile, întrebările și sfaturile. Ne vedem pe Facebook, dar și pe Instagram cu idei pentru rețeta zilei. Spor la bucătărie!